Bună seara, stimații telespectatori, și bine ne-am reîntâlnit de data aceasta într-un nou studio. Lucrăm cu Dada TV, o emisiune Time Out care se dorește a fi continuatoarea pasului la Offside, o emisiune rămasă în neant. O emisiune care, din punctul meu de vedere, nu mai are niciun fel de viitor sau, dacă îl va avea, cine știe ce se va întâmpla. Cert este că acum, în momentul de față, este o emisiune săptămânală care, iată, revine într-un format nou, Time Out, care poate fi urmărită de dumneavoastră în fiecare zi de marți, de la ora 20, pe mai multe canale de media, Dada TV, Valea Prahovei TV, FCP TV, canalul de YouTube al Observatorului Prahovean, dar și cel personal Cristian Angelescu. Primul invitat care vine în platou în această seară este președintele Petrolului, Claudiu Tudor. Bună, Claudiu, bine ai venit în cadrul emisiunii. Bine v-am regăsit. Ai venit după câteva luni de pauză. Te întâlnești din nou cu cei care au vrut să le prezinți mai multe despre starea Petrolului acum, la câteva zile de începutul unei noi ediții de campionat. Patru zile, să zicem așa, până la meciul, patru zile pline. Până la meciul cu Universitatea Cluj, o partidă care, așa cum a picat ea în momentul de față, are darul să ne mulțumească. Și de ce? În primul rând, trebuie să ne gândim că suntem bucuroși pentru faptul că evoluăm din nou în prima ligă. Cred că de aici aș pleca. Mi-aduc aminte ultima discuție care am avut-o și v-am promis că Petrolul nu va retrograda în primul rând. Și mă bucur că m-am ținut de cuvânt și ne pregătim în această săptămână pentru un meci foarte, foarte dificil. Veniți după două cantonamente desfășurate la depărtare, multe zile, mulți au spus că este foarte mult. Mulți dintre cei care au fost prezenți acolo, adică dintre jucători, care erau cam în dubiu, așa, ce facem noi mai, fraților, trei săptămâni acolo. Lucru care a contat cel mai mult a fost că după 3 săptămâni nu a venit niciun jucător accidentat. Da, ăsta este lucrul care ne bucură cel mai mult, faptul că nu avem la acest moment probleme medicale. Trebuie să recunosc, așa cum știți că sunt sincer, la început și eu am fost poate puțin reticent, să spun, asupra cantonamentului, dar nu au fost două, au fost două într-unul, ca să spun așa, pentru că am schimbat locația. Pot spune că la final l-am trecut mai ușor decât mă așteptam. Nu a fost așa greu cum am crezut la început. Dar după 16 vom vedea, să spunem așa, eficiența și la ceea ce s-a lucrat și la ceea ce s-a făcut. Pentru că toată lumea în această perioadă, știu eu, toate echipele aleargă, muncește și vedem roadele. Au fost zeci de antrenamente. Florin Pârvo a insistat pe acest lucru. S-au desfășurat și 5 meciuri amicale cu echipe dintre cele mai bune din campionatele Macedoniei, Bosniei, Slovaciei, Greciei și Croației. 5 partide în care, în afara partidei a doua, pe care Petrolul a disputat-o cu cei din Bosnia, mie mi s-a părut că echipa s-a exprimat cât de cât la ce s-a dorit la respectivele momente. Să-mi spui dacă greșesc cu ceva. Ce pot să vă spun este că și acel rezultat nu a fost, să spun, are circunstanțe atenuante. Știu, eu am coborât de la o altitudine de 1550 aproape. Nu este ușor să cobori deodată și să întâlnești un val de căldură. Trebuie să recunoaște că am avut și foarte mulți jucători tineri. Echipa nu a fost făcută standard, ca să spun așa, a fost împărțită. Păi, practic, cam la niciun meci n-a fost standard. Da. Poate ultimele două s-au încercat niște formule mai apropiate de adevăr. Și atunci ele au anumite circunstanțe atenuante. Ceea ce pot să vă spun este că nu am avut niciun joc de verificare, să spun așa, cu Liga 7, Liga 4 sau Liga 2, ca să spun așa. Au fost jocuri tari, puternice. Pe de altă parte, înfrângerile ne-au arătat ce slăbiciune avem, dar eu cred că vom arăta bine de începând cu duminică.
Ați fost vreodată, vorbesc de oficialii care au fost acolo, ați fost vreodată supărați la un anume moment al cantonamentelor astea două? Nu, supărați, îngrijorați și normal la momentul respectiv. Era normal ca fiecare moment să fie tratat în parte, ceea ce am văzut greșit. Să le discutăm, să discutăm acest lucru, lucruri normale la fotbal. La un moment dat, imediat după ce s-a terminat campionatul, pe parcursul, până să plecați cum ar veni, ați rezolvat plecările, Tavi Vâlceanu, portarul, și jucătorii de câmp, Borța Tucaliuc, Ricardo Grigore și Felix Matthaus, nu au mai fost cooptați pentru noua ediție. Au făcut pasul către Petrolul, doi portari, Zima, portarul olandezilor de la Venlo, George Gavrilaș, cel care a venit de la Metaloglobus, cel care a fost și campion cu Astra la un moment dat, Eșanu, portarul de la... Practic aici s-a închis la portari, cred că s-a cam închis, portarul celor de la Chindia, spuneam, care a fost și pe la Dinamo, Garuti, fundașul central brazilian provenind de la fosta prim-divizionară CS Mioveni, Mitrov, Zoran Mitrov, Under, venit de la Ripensia Timișoara, ultimată pe la Brașov, Alexandru Musi, juniorul de 18 ani, mijlocaș al FCSB-ului, ultimată la Poli Iași, Ionuț Cojocaru, atacantul Farului, un atacant de 19 ani, Zoran Petrovici, un atacant de 25 de ani, campion al Muntenegrului și cu Buducșănos Podgorița, și Sergiu Hanca, ultimul prezentat de clubul Petrolul, jucător de bandă internațional de 31 de ani, care a jucat pentru Dinamo și Universitatea Craiova, dar și la KS Cracovia, grupare care a câștigat atât Cupa cât și Supercupa Poloniei cu Sergiu în echipă. Dar mai trebuie să mai ajungă cineva? Ce vă pot spune, dacă va mai apărea un jucător peste nivelul echipei, nu vom ezita să-l... Acum, în momentul ăsta, spui? Da, cât va fi perioada de transferuri, cât până va fi liber. Perioada? Până pe 4 august. Până pe 4? Da. Ar mai fi foarte, foarte multă. Da. 3 săptămâni. Da, dacă... Dar jocurile sunt făcute, adică discuții făcute pentru a mai veni cineva? Astăzi, sau sunteți în așteptare? Nu. Astăzi nu. Astăzi nu, dar sigur mâine va fi. Bine, cum te cunosc eu pe tine, niciodată n-ai spus de la bun început. Da, ideea, dacă v-am spus, dacă va apărea un jucător peste ceea ce avem, în orice poziție, cu siguranță vom discuta. Este normal, nu putem spune că apare mâine... dau un exemplu, Olarul liber să-l luăm, dau un exemplu și îmi spune nu, cu siguranță vom încerca să-l luați. Să-l luăm, da. Dar în momentul de față, Marian Copilu are în plan, hai să te iau direct, un vârf de atac? Deocamdată avem doi atacanți, vorba de Irobiso și Petrovici, avem doi atacanți, dacă o să apară unul peste ei, vom mai lua. Cum e situația lui Irobiso? Birobiso, deocamdată are două etape de suspendare și probabil că va trebui să le ispășească. Trebuie să le ispășească. Adică nu se poate face niciun artificiu? Nu. Ne-am mai gândit noi la una alta, dar nu vrem să riscăm alte lucruri. Și mai bine nu? Mai bine nu. Și rămâneți cu Petrovici? Rămânem cu Petrovici. Va veni și Birobiso două etape, va reveni și el. Și o să vedem. Trebuie să avem mare grijă și cu listele A și B, pentru că mai ai voie un anumit număr de străini. Noi suntem la limită cu ei și atunci nu e ușor să mai aduci pe altcineva. Pe altul. Direct, concret. Cine te-a mulțumit și cine nu te-a mulțumit până acum? Că te-am văzut oftând după câteva meciuri. Este normal că îmi doresc ca echipa să funcționeze cât mai bine. Nu pot spune că m-a nemulțumit un jucător anume sau alt jucător m-a mulțumit. Pentru că această perioadă este grea, știm, am trecut și eu până ea. Eu aș vrea de duminică după meciul de duminică să vă spun cine mă mulțumește sau ne mulțumește. La primul meci oficial. Da, pentru că meciurile amicale, am avut recent o experiență de genul ăsta în iarnă, când am avut aproape victorie. Și când am venit acasă, primele trei etape, înfrângeri, am schimbat și antrenorul și așa mai departe. Acum am prins eu. Ați încercat să faceți o strategie inversă. Inversă. Să... Mai mult să pierdeți și să nu câștigați acum și să veniți să câștigați în prima etapă, duminică. Așa este, mult mai important. Adică, cred că sunt în asentimentul tău, dacă fac un apel către cei care urmăresc această emisiune,
să vină la meci, pentru că Petrol are mare nevoie de public. A avut, are și va avea. Este un an centenar, un an care în acest moment ar trebui să reprezinte pentru întreaga comunitate din Ploiești, nu mai spun pentru susținătorii Petrolului, ceva wow. Și dacă la București o echipă precum Rapidul a reușit totuși să ridice nivelul până acolo încât multă lume a vorbit zile întregi despre așa ceva, eu nu înțeleg de ce nu s-ar putea ca și la Ploiești să fie același lucru. Cu siguranță va fi, o să vedeți, o să pregătim și noi. Ai ceva surprize? Nu să-mi spui mie. Da, așa gândiți? Da, ne gândim, ne gândim. Da, le avem. Le bine, avem bine, dacă vrei să-mi spui asta în două preștenii, în Doamne ferește. Deocamdată nu sunt bătute în cuie, ca să spunem așa. Le gândim, vrem să terminăm cu începerea campionatului și după să ne ocupăm împreună cu suporterii, o să vedeți, vor lua și ei parte la tot ceea ce înseamnă organizarea acestui eveniment. Va fi mult de muncă și atunci trebuie să colaborăm, să vedem și ideile lor, să fie un tot unitar și toată lumea să petreacă. Spune-mi, te rog, Marian Copilu, cum îl numim, dacă e să mai numim de acum încolo, în discuții, vorbim despre finanțator, un finanțator? El este și finanțator, el este și președinte, și membru fondator. Adică deci are toate structurile. Dacă îl numești în momentul de față cu mine, cum îi zici? Pot să-i spun și președinte, pot să spun și membru fondator, depinde de ce am... Depinde de ce am înțeles. Da. Atunci președintele Marian Copilu, omul cu banii, a fost în permanență cu voi acolo. V-a făcut un marcaj om la om. Bă, crezi că e bine treaba asta? Da, eu cred că este bine. Pentru că același lucru l-am făcut și eu și anii trecuți și îl voi face în continuare. Nu este genul de finanțator sau om de fotbal care să, știu, genul lui Gigi Becali sau Mihai Rotaru sau este mai apropiat de fotbal și înțelege mult mai bine acest fenomen. Uh-huh. Și atunci el știe că stând aproape de echipă, din punctul meu de vedere, pricepându-se din punct de vedere tehnic mai bine decât ceilalți investitori, înțelege și vrea să vadă și jucătorul în această perioadă cum evoluează. Două obiecte, dacă îi le iau lui Marian Copilu. Pachetul de țigări și telefonul. Spune-mi ce s-a întâmplat. Legat de țigări, mai fac și eu câte observații așa. Fiecare om are plăcerile lui. Probabil că s-ar descurca și fără ele. Trebuie să descurce. Nu cred. Eu nu cred că s-ar descurca fără telefon. Eu, om care să-l văd vorbind la telefon mai mult decât l-am văzut pe omul ăsta, n-am văzut niciodată. Așa ori fi toți președinția, așa ori fi toți oamenii. Da, eu cred că cu telefonul lipit cu telefonul lipit în postura aceasta ai nevoie. Ai nevoie de telefon. Eu îl numesc de acum încolo omul cu banii. Zic așa, omul cu banii și terminăm bâlciul, pentru că la momentul ăla, în martie, când ne cântau Prohodul, alergau unii cu limba pe piept și vorba ta, alții cântau Prohodul, s-auzea din centru, Prohodul, incredibil, a venit omul ăsta și practic nu putem spune decât că a salvat echipa la momentul acela. Așa este și mă bucur că am reușit să-l conving să vină în familia noastră. Vreau să stabilim foarte bine, ca să cunoască foarte bine. Spune-mi, te rog, pentru că este multă nelămurire. Vorbim despre un contract între părți pe o perioadă de timp. Se poate încheia înțelegerea în orice moment? Legată de Marian Copilu? Legată de Marian Copilu? Nu. El a spus, vin 5 ani la Petrolul, 2 ani, 1 an, o perioadă determinată? Nu am spus că vin pentru perioada aceasta. Practic, clubul acum este format din 3 membri fondatori. Marian Copilu, Răzvan Matescu și Tudor Claudiu. El s-a angajat în anumite investiții de care s-a ținut de cuvânt și vreau să vă spun că astăzi jucătorii sunt cu banii la zi. Marian a făcut eforturi foarte, foarte mari. Și ne ținem în continuare de... Vorbim despre eforturi foarte mari care se numesc normalitate. Pentru că avea banii la zi este o chestie de normalitate și de demnitate. Văd eu așa.
că nu e la aproape nicio echipă din România așa. Eu spun că și în alte campionate, dacă vedeți și până în Italia sunt probleme și în Arabia și în multe zone sunt dar probleme. Era? De ce nu sunt? De ce nu e la pentru că sunt așa? Aceste probleme probabil și cu războiul și cu tot ceea ce se întâmplă în societate, mai ales în cea românească în care siguranța nu este la locul la ea acasă, ei da. Și atunci apar aceste restanțe. Spune-mi, te rog, mai sunt sume restante la acest moment? La, în general așa, la petrol? Ca să vă spun sincer, sunt primele pe anul trecut care, să spunem așa, m-aș lua o înțelegere cu jucătorii, jumătățile de prime, în care vor fi primite până la... A, cele discutate în iarnă? Da, da, așa cum că după terminarea campionatului, în cazul care se rămâne? Nu, au fost discutate în vara trecută. Acesta a fost sistemul de premiere. Adică au luat 50% vor lua curent după joc, iar 50% vor încasa la sfârșitul campionatului. Și acestea le vor primi până în cel mai scurt timp. Ce înseamnă grosso modo? Așa, o sumă. Să știți că sunt sume destul de importante. Să ajung sume și la 10.000, 11.000 de euro sunt sume importante pe care clubul și le va achita. Plus că le-am promis o primă pentru locul 8 pe care și acel bonus îl vor încasa. A fost un moment de exaltare atunci sau nu, vrea nu, nu. Să am fie... gândit-o să-i motivăm pentru locul 7-8, au avut bonus financiar. Terminând pe locul 8, vor încasa aceste bonusuri pentru că ne-a interesat să începem să le creăm o mentalitate de a termina cât mai sus în clasament, nu doar de a termina pe locul 12. Veți merge pe linia asta cu promisiuni de genul ăsta? Adică vezi, doamne... Băieții, la 3 meciuri câștigate aveți o... Nu, vor avea un sistem, vor avea un sistem de premiere bine pus la punct, în care fiecare meci va fi plătit în parte. Care e fiecare meci? Cel pierdut? Fiecare meci sau punct câștigat va fi... Răsplătiți punctul da, sau pentru victoria? 3 puncte și pentru punct vor fi... Ce înseamnă un punct? Care înseamnă? 1.000 de euro? Un punct? Da. Un punct. O victorie suntem pe aproape. Probabil că vom avea poate cele mai mari prime din Liga 1. Da. Excepțional. Asta se aude bine de tot. Da. Asta poate da. Fi o știre de da. Spectacol. Da. Petrolul ar putea deveni o țintă extrem de atractivă în sensul ăsta. În contextul în care și începe bine campionatul, vezi că joci 5-4 etape cu echipe cu care poți Bun. Juca, după aia încep 4-5 meciuri extrem de grele cu echipe de play-off anul trecut și atunci trebuie să-ți arăți adevărata valoare, pentru că va veni după aia iarna și dacă vine iarna și stai bine, și-ar cam dori și alții să vină pe pauza de iarnă la tine. Eu spun că petrolul este atractiv și în acest moment. Nu vrem să ardem anumite etape și anumiți pași, pentru că putem să aducem jucători, să spunem, mai... mai galonați, dacă vreți să spun așa, dar trebuie să pregătim bine acest proiect. Nu vrem să ne trezim într-un faliment sau să ajungem iar la 3-4 luni de neplata salariilor, pentru că am adus jucători cu salarii imense și nu le putem plăti. Știi că îmi place deosebit de mult să vorbesc pe tema asta banilor, că știi ce vorbesc de da. Banii aia care n-au. Dar zicem așa, mi-aduc aminte și de renumite recesiuni. Cu alea cum ați rezolvat? Ce era înainte, vechiturile alea? Închis-o într-adevăr, vor mai fi, mai sunt ce a rămas din spate, să spunem așa, mai sunt care au de încasat din prima tranșă și am închis-o cu datoriile pe cesiune. Mulți bani? Ar mai trebui să mai... Nu. Bă, să duce la 500.000 cu totul? Ce aveți până acum? Maxim. Care vor fi încasați din... Dar au luat cineva bani în cesiuni până acum? Normal. Normal. V-am spus, am închis-o și am închis-o. Este ultima oară când se va lua în cesiune. Gata? Adică am închis-o cu datoriile pe cesiune. Cu datoriile. Și către ANAF s-au plătit sume importante. Mai faceți și către alții? Ne apropiem de zero. Mai faceți cesiuni? Nu, deocamdată nu. Pe viitor? Nu. Nu știu dacă va fi nevoie, deocamdată nu avem un plan acest lucru, că nu este nevoie pentru moment. Știu că și fostul președinte și cine era, avea parte la cesiune și au ridicat și ei bani? Da. Ce bani? Cam
Și mie o sumă. Fiecare cât a avut, nu știu, fiecare cât a avut dolat. Mult puțin? Nu știu, 10, 20, 50, fiecare cât a avut dolat. Nu. Cum adică 50? Vorbești de 50.000 de euro? Păi au fost anumite lucruri care au trebuit plătite. Ce s-au făcut prin cesiuni, cantonament, o chestie de genul ăsta pe temele trecute, ca să spun așa. Hai că te văd că nu ești, nu vrei să spui, dar nu contează, că până la urmă nu vreau... Nu neapărat era chestia de nume, era vorba de valoare în sine. Că valoarea în sine, și, dar și numele, dacă își merita efortul, ok, fără discuție, dar poate că nu își merita. N-aș putea, n-aș vrea să vă spun. Am un jucător care îmi stă pe limba, așa, care n-a jucat probabil cât un minut la club și... Sunt sincer, am fost supărat când am văzut că i s-a dat primă de promovare și aia în ultima zi și ne-am trezit că își dorea tot contractul și... Dar este treaba celor care au făcut acest lucru și nu, n-am agreat-o. Dar, adică tu vrei să spui că ești mai degrabă dezamăgit în momentul ăsta? M-am spus că au fost jucători care i-am găsit cu... cesiune și cu bani luați pentru promovare, dar nici nu mai contează. E un capitol. Dar te-ai învățat cineva? Cu iau cu capul? Nu. Ce să învețe? Le-a fost făcut. Au primit aceste sume. Le-a fost făcute cu o săptămână sau două înainte să termine campionatul. Dar nu mai... Cam... Folosesc un termen de ăsta cam golănesc, așa, a? Dacă zici că pe ultimii... Dacă zici că ești pe ultimii metri... Așa zic. V-am spus, nu doresc să mai e un capitol închis. Da, atunci nu mai vorbim. Da. Ce să mai... Petrolul împlinește, așa cum am spus acum câteva minute în acest an, 100 de ani, o vârstă pe care cele mai multe dintre cluburile din România nici măcar nu o să viseze vreodată să ajungă până la ea și cele mai multe dintre cluburi reunite nu strâng 100 de ani de adevărată istorie și de adevărată iubire față de culorile galben-albastre. Spune-mi, te rog, acest eveniment care se dovedește a fi major, vreți să-l sărbătoriți în templul de la Ilieoana sau vreți să deplasați pe anumite, să faceți anumite scene, anumite puncte de interes în Ploiești? Cu siguranță asta se va face înainte, cu anumite puncte de interes, dar clar, sărbătoarea va fi pe Ilieoana, nu există. Cunoașteți și date? Nu, nu le avem. Dar când ați vrea, în vara viitoare, da. Deci, practic, după ce se termină ediția de campionat. Exact. Și ce ați zice să fie vorba despre un Petrolul reinventat, care să gândească către cupele europene? În fiecare an te-am întrebat lucrul ăsta. Nu, n-a spune acest lucru. N-a spune, vreau să fim sinceri cu suporterii și m-am văzut că ei apreciază acest lucru. Nu trebuie să-i mințim, să spunem că vom lua locul 3 sau vom câștiga sau 6, campionatul. Sau măcar 6. Nu, vom încerca. Nu spunem că nu vom încerca. Nu ne dăm la o parte în a câștiga campionatul. Nu ne dăm la o parte în a fi în play-off. Uh-huh. Dar... pentru noi, locurile 7-9 în acest an sunt cele realiste și nu ni se pare că este pasul corect pentru anul care urmează. Stabilitatea clubului financiară, în primul rând, și să nu uităm că a mai fost echipe anul trecut care și-au propus play-off-ul, Genuta și FC Argeș, și au ajuns la retrogradare. Primul lucru, într-adevăr, este să scap de retrogradare pentru orice echipă din Liga 1. Este acest lucru. Da, fără lucru. Două, trei echipe care, într-adevăr, da, se vede ca o forță. Da. Restul, primul lucru, trebuie să scap de ultimele patru locuri. Baraj, retrogradare. După aceea, poți să-ți propui 9, 7, 8 barajul pentru... Adică să nu aveți, cum ar veni, niciun fel de emoție. Da? Este primul lucru, da. Și asta spui tu doar în ideea de a nu-i minți pe fani. Nu de a nu-i minți, că nu e vorba de o minciună. Să nu fie propunerea prea avansată. Exact. Să vă gândiți la prea departe. Prea departe. M-ar fi important și ne-am bucurat cu toții dacă prindem play-off-ul. Deci personal o să avem aceste gânduri. Dar pentru club, în acest moment, stabilitatea și locul 7-9,
ar fi un câștig în acest an. Mm-hmm. Stau să mă gândesc, uite, ai spus treaba asta și de la an la an, acum 2 ani FC Argeș prindea play-off-ul. Râsul râsului. Urmând ca într-un an, cu toate că am mai făcut transferul și vezi, Doamne, s-a mai întărit, a retrogradat. Dar chiar așa diferențe mici sunt între echipe încât poți să treci de la play-off la divizia B? Cu siguranță. Diferența nu este foarte mare în campionatul românesc, cel puțin de la ultimele, de la locul 7 în jos, să spun așa. Probabil că ei au gestionat foarte, foarte rău intern situația, pentru că din punct de vedere al bugetului au fost peste, eu spun și peste sepsi, cred. Dar a intervenit probabil managementul lor. Diferența, într-adevăr, este mică, ține și de șansă de multe ori. Am cunoscut-o pe spatele nostru și când am pierdut în Mitul 94, de două sau trei ori, și când am câștigat în 95-96. Și atunci trebuie să fii foarte, foarte atent și echilibrat. Tu de fiecare dată ai avut o relație specială și cu divinitatea. De câte ori aduceai aminte de acest lucru, parcă se întâmpla ca într-o săptămână să ai parte de o bucurie majoră, la care cu câteva minute înainte nici măcar nu te mai gândeai vreodată că ar putea veni. Da, și nu m-am ferit să spun că totul ne-a fost dat de sus, de la Dumnezeu. Probabil și noi am fost oameni cu echilibru și cu frică de Dumnezeu și ne-am văzut de treaba noastră și trebuie să ne păstrăm același lucru, pentru că Dumnezeu, când faci lucrurile corect și nu ai alte gânduri și alte idei nebunești, să spun așa, să îți vezi de fotbal, să nu te intereseze să fur de la club, să nu te interesezi, să n-ai alte interese, Dumnezeu le așează. Și la noi aceste lucruri s-au întâmplat și ne-a răsplătit. Claudiu, ținând cont că am făcut recapitularea aia celor care au venit la echipă, tu gândești că Petrolul, cu cei veniți și cu cei care urmează să se integreze, să facă un tot unit, apropo, câți jucători are Petrolul în lot acum? Mai jonglăm și cu juniorii. Trebuie să avem lista de 25. Care mi se pare că sunt mai mulți. Avem mulți copii. Avem copii care încercăm să-i ținem cu noi. Dar probabil săptămâna asta 1, 2, 3 jucători vor mai fi lăsați să joace. Da, chiar Mario Ioniță, Jercălău, David Ilie, la fel, sunt aproape de turnul Măgurele. Mai avem Juan Pătrașcu și el va merge probabil la Liga 3 să joace. Și Mihnea Rădulescu este aproape de o echipă de Liga 2. Uh-huh. Îl dorește foarte mult. De asta vă spun că vom jungla cu... Avem lista A, care trebuie să pui 25 de jucători. Uh-huh. Și lista B cu cei formați la club, cu underii. Ok. Și revin la întrebare. Întoarcem. Închidem paranteza. Lotul acesta de 25, să zicem, tu îl vezi ca fiind un lot de locurile 7-9? Da, este posibil cu acest lot să prindă locul 7-9. Cum la fel de posibil, în urma unor rezultate, ai putea să agăți și un loc de play-off? Da, eu spun că este posibil. Sau mai degrabă să te prăvălești în zona minată? Depinde, sunt mulți factori, depinde și de un arbitraj și de... Diferența a fost foarte mică și noi anul trecut am văzut, dacă probabil câștigam meciul de la Mioveni, eu cred că eram în cărți foarte... Doamne, cum a putut să fie meciul ăla în sfârșit? Da. Petrolul joacă duminică cu Universitatea Cluj, Șepcile Roșii vine aici cu un antrenor nou. Un antrenor care se pare că își dorește mai mult decât își dorește oricine preamărirea acolo și care și-a anunțat intenția de a juca în play-off. Este o întreagă cursă asta de a anunța lucrul ăsta și de a-ți satisface fanii, sau un oraș precum Clujul crezi că ar putea să țină o astfel de echipă acolo către, sau chiar două, către play-off? Clujul, ca și potențial financiar, să spunem așa, poate să facă acest lucru, din ce am înțeles, nu știu, n-am datele sau hârtile necesare, au un buget și o susținere din partea autorităților foarte mare. Peste 2 milioane peste de euro. Peste 2 milioane de euro. Probabil că dacă am avea și noi acest lucru, cu siguranță am declarat și noi play-off-ul 100%. Cred că mai bine zicem, uită.
Da. Așa. Vezi că mai au și de la universitate. Un prim pas legat de acest lucru, facem așa o paranteză, a fost făcut în care Consiliul Județean ne-a aprobat un proiect de 300.000 de euro. Bun. Este un pas și eu cred că în Prahova se poate mult mai mult și ne bucurăm că avem sprijinul și le mulțumesc pe această cale. Este un proiect mic și cu primăria de 20.000 de euro, spun eu, foarte, foarte mic, dar ni l-au aprobat și... E mic, dar nu nimic. Da, dar nu nimic. Sunt convins că dacă în acest oraș lucrurile se vor rezolva, petrolul se poate bate la play-off fără probleme. Claudiu, către ce se îndreaptă sumele astea? 320.000, să zicem. Unde merg banii? Cei de la primărie merg către centru de copii și juniori, cei de la Consiliul Județean, care sunt o sumă importantă, va merge către plata cantonamentelor, masă, materiale, echipament. Este un ghid și trebuie să ne ținem de el cu alocările astea de bani. Da, da. Și v-ați pus vreodată problema să gândiți și un cantonament al petrolului pe viitor? Da, dar la momentul acesta este departe. Eu cred că acest lucru ar trebui să-l facă autoritățile, să asigure baze de antrenament și o locație pentru această echipă care reprezintă Ploieștiul. Hai să revenim un pic în iarbă, că ne-am dat pe bănuț prea mult. Petrolul încearcă să schimbe sistemul. Ce am văzut la cantonamentele de la din Slovenia și din Austria, un 4-2-3-1, care pare un sistem un pic mai elastic, un pic mai orientat către atac. Este punctul meu de vedere, că nu prea s-a văzut atacul, nu s-a văzut pentru că n-ai jucătorul de atac care să ți-o pună în poartă. Eu spun că îl avem, trebuie să avem puțină răbdare și cu Petrovici să se integreze. V-am spus, meciurile amicale, o să vedeți că în oficial sper să fie altceva. A încercat Florin schimbarea acestui sistem, vom vedea, să vedem ce va alege în această săptămână. Este posibil să meargă pe el în continuare. M-am trecut de la 3, unde ți-a dat, să spunem, mai multă siguranță, la un 4 care, sau de la un 5 la un 4, care noi spunem că ar fi mai ofensiv acest 4-2-3-1. Așa zici tu. Da, și pe așezare și poți folosi mai mulți jucători. Practic un fundaș central îl transformă într-un mijlocaș în spatele vârfului. Mm-hmm. Aia, 3 au cam de muncă în spatele vârfului. Da, au de muncă și nu mai sunt 2, sunt 3 acum. Mai sunt și 2 laterali. E un sistem bun, frumos. Important e să-l interpretăm cum trebuie. Și parcă ce am văzut din fazele care s-au derulat acolo, parcă tot fazele fixe sunt... Au fost și vor rămâne. Se va plusa pe ele. Am văzut și foarte multe antrenamente ghidate pe aceste faze ofensive. Adică să știe practic de la început și până la sfârșit unde ajunge mingea. Da, cred că toate echipele lucrează. Acum intervin cei care execută. Dacă ei de calitate și noi avem de calitate. Asta am vrut să spun, la noi nu e o problemă. Da, bine, dacă joacă Budescu nu e o problemă. Da, și Jair execută bine. Vali de pe partea cealaltă. Acum, dacă îi înveți pe fundaș atacant să atace cum trebuie, noi am dat goluri și am câștigat meciul din aceste faze fixe. Sunt convins că va fi un atu pentru noi. De când nu l-ai mai văzut pe Budescu jucând un meci întreg? Ca cel de la Cosie, ca acum ultimul. Și pofta aia pe care, măcar ceva. 60 de minute, a avut o poftă... Da, e ceva timp pentru că el a avut și ceva probleme medicale, din păcate pentru noi. Depinde numai de el. Dacă se va pregăti și va fi atent la kilograme, cu siguranță va evolua. Nu mi-a lăsat impresia că este acel Budescu pe care l-am știut de jumătatea trecută a anului. Mie mi se pare o transformare. Mie mi se pare un tip care trage mai mult de el. Da, am avut o discuție cu el înainte să înceapă pregătirea. A fost foarte pozitiv. Sperăm să ne ajute și eu sunt convins că ne va ajuta în acest an. Așa, ca să mai dai din casă, să zic așa, de cine ai fost foarte mulțumit cum s-a pregătit?
Păi așa o să vă spun... Foarte mulțumit, am zis. Toți s-au pregătit. Sincer, sunt plăcut, surprins de Taca că și în acest an tragedia a reușit să, da, să ducă da, pregătirea. Câtă energie are băiatul ăsta? Da, cap-coadă și e o vârstă destul de înaintată pentru fotbal, dar el este la un nivel bun. Ți-aduce aminte de unul, Claudiu? Claudiu? Mai aducem aminte, da. Că și tu trăgeai de tine, tot așa, da, când a fost în ultimul an. Da. Tot trăgeai, tot încercai să arăți lucrurile care unii oameni le știau, dar vrei să te autodepășești. Da, și avem și noi câțiva jucători lângă Taca și Paul și Pap este... Și Paul, da, și Paul, da. S-a pregătit foarte, foarte bine, facem raportul vârstă calitate. Avem câțiva jucători care sunt acolo în fața timp. Gicu la fel iară s-a pregătit exemplar și e trecut și el de 30. Vedem acum ce face, că e proaspăt însurat. Da. Are cu totuși tot alte obligații. Acum lucrează pentru și cu familia, să spun așa. Da. Spune-mi, te rog, l-am văzut și pe Țicu, venind de la Națională, tot așa a intrat cu mult nerv. Avem portar? Eu spun că avem portar. Bine, avem portari, avem portari. Avem. Eu am încredere. Crezi că lima asta va fi... Am încredere în toți trei. Cu siguranță trebuie răbdare și timp. Eu spun că avem portari care nu vor face greșeli mari. Antrenorul nostru de portar ce zice? Cătă e mulțumit de ei. Normal că... Am văzut că lucrează dori cu și pe Ter Stegen. L-ar dori și pe Ter Stegen, sunt convins, așa cum și eu l-aș dori pe Pedri. Este mulțumit de ei, muncește și... Dar nu mai de ăștia cu roaba vă doriți, mă, frate. Tu, Pedri, n-ai vrea și tu în vârf, un Lewandowski. Am trecut de la Iniesta la Ai trecut, Pedri, da. Am înțeles. Bun, Pedri, hai să mai... Și are tot. L-avem. Și vârstă, și joc, și... L-avem pe Jair, n-avem. Jair. Da. Chiar îl vezi pe Jair? Dacă îți pleacă Jair. Pentru suma corectă va pleca. Ce înseamnă suma corectă la tine? Așa. Jair, probabil, între 500 și 400 de mii de euro. E puțin sau e mult? O sumă corectă, spun eu, la momentul acesta. Deci n-a venit niciodată Craiova să vă pună lucrul ăsta, nu? Nu, a venit cu o sumă mai mică și nu vindem pe nimic. Pe nimic. Te întreb, ca și acum un an. Eu în fiecare an o să te întreb asta. Vis-a-vis de 1-0 sau 3-2? 1-0. Eu crezi că te întreb de victorie, nu te întreb de altceva. 1-0 sau 3-2? 1-0. Bă, dar ce vreți, mă, toată lumea vorbește de 1-0? De ce 1-0? Adică să nu iau gol. Să nu iau. Da, să nu iau. Păi a dat doar un gol înseamnă că poate... Aoleu, mă agăs de el, că aoleu, că mă apăr, după aia intru cu fundul în poartă. E adevărat, dar s-ar putea să vină momente când nu o să mai dai. Și aștepți până când doi da. Să termină 0-0 și e un punct. Dar dacă, e bine? Dacă e tot timpul, e bun și un punct. La fiecare meci? N-am nicio problemă. Și dacă încep 4 meciuri de egalitate acum? Suntem mulțumiți. 4 din 12? Normal că ne dorim... Lasă-o cine dorim, 12. Știi cum e aia și aș vrea cu... Decât nimic, este bun și un punct. E bun și un punct? Este bun și un punct, da. Etapa a doua, Botoșani. Da, o deplasare dificilă pentru toate echipele. Și luni. Și ei văd că au o pierdere destul de importantă, un Mailat, probabil cel mai bun jucător. O ruptură greată. Da, tot, da, cel mai bun jucător al lor. Dar mergem să câștigăm la Botoșani. Petrol a terminat ediția trecută pe locul 8 cu 36 de puncte. După sezonul regulat, deci 18 după înjumătățire și a mai strâns 16 după play-out cu 5 victorii, un egal și 3 înfrângeri. 34 de puncte, mult, puțin, așteptat, neașteptat. Mult, neașteptat. Neașteptat de mult. Da, neașteptat. Pentru că discuția pe care am făcut-o până să luați vacanța de iarnă, erai, vorbeai și oftai. Vorbeai și oftai. Prognozai, erai aproape de a vorbi despre dezastru. Parcă mirosei că vine ceva. Știam ce momente ne așteaptă și era normal. Sunt realist, nu puteam să vin sau să vin în fața suporterilor să spun, să promit baliverne.
Te rog frumos, spune și mie, că eu nu te-am întrebat niciodată și te poți să recunoști să le spui oamenilor, dacă eu te-am întrebat vreodată treaba asta. Păi spune și mie, cum a venit Marian Copilu? A venit el la tine sau te-ai dus tu la el? Cu Marian Copilu am avut primul contact anul trecut când l-am sunat, el era la CFR și l-am sunat pentru atacantul de la Sibiu, pentru care este la Hermașad acum. Dar l-au tot vândut. De la Sibiu, atacantul. Da, am înțeles. Și l-am sunat pentru el. M-a fost de acord, m-a ajutat în acel moment, dar în ultima zi voluntariu au, să spunem, au deturnat cumva transferul și au optat pentru voluntari. Între timp, după câteva etape, s-a dus la Sibiu, nu, acum 2 ani, scuzați-mă, acum 2 ani. Asta e alt. Da? Acum 2 ani. M-a avut prin contact, pe om el s-a dus la Sibiu. Și am, vara trecută ne-am văzut când l-am căutat pe Marian, pentru că Pățână era la Craiova el. Mm-hmm. Și ne-am văzut. Deci nimic legat de atunci. Propunere, de bă, n-ai nu, vrea pe urmă, să, pe urmă, după ce a plecat de la Craiova, l-am sunat eu și l-am întrebat anumite lucruri acolo. Ce tu în ce calitate vorbeai atunci? Eram director sportiv când l-am sunat atunci. Mm-hmm. Și pe urmă am devenit președinte. Dar tu ce ai avut? Ai avut o relație de prietenie cu el sau de da, ce? Da, am rămas o relație de amiciție după acele discuții. Uh-huh. Da. Ne-am mai sfătuit, am mai discutat și pe urmă în cantonamentul din Turcia în Paraschiv, că nu mai jucă de Paraschiv. Vârful de atac. Care îl tot vindeau ăștia, acolo. Și în iarnă m-a contactat el când eram în cantonament, m-a întrebat dacă suma este reală. De 2 milioane. Vorbești de suma de datorii. Datorie. De datorii, da. Și atunci au plecat discuțiile și, pe urmă, ca să spun așa, am dus multe discuții pentru a-l lămuri să vină aici. Bineînțeles că a trebuit să-și facă și el temele, un audit, să vadă că lucrurile sunt în regulă și nu există altceva. Prezentai partea frumoasă a clubului și el vrea partea reală a clubului. Da, în principiu a fost și el foarte atras de ce înseamnă Petrolul și îi place foarte mult fotbalul, iubește fotbalul. E clar că e nebunit după fotbal. Uh-huh. Numai un om de genul ăsta poate să investească în fotbal și el a declarat, nu sunt milionar, dar tot ce am voi băga la Petrolul. Este de apreciat și mă bucur că am reușit să-l conving ușor, ușor să ia această decizie. Păi este așa de bogat sau are și prieteni atât de mulți? Care nu. Să se ajute cu ei, care să... Cu siguranță are foarte mulți prieteni, pentru că umblă în lumea fotbalului de foarte mult timp. Uh-huh. Dar nu facem, să nu interpretăm, să spunem că venit. Nu e rolul. Nu, este singur pe picioarele lui în acest moment la acest club. Am auzit fel și fel de discuții. Dar știi de ce au s-au discuțiile astea? Pentru că nimeni nu știe nimic. Toată lumea încearcă să aproximeze, să creadă că... Uite, de exemplu, discuție de 5 luni de zile, cum că la un moment dat va trece anul și că va veni și va cere bani înapoi și că va pleca. Discuția așa bună... Puteți face și despre Claudia Cardinale. Cea mai bună discuție este că Petrolul în acest moment este cu banii la zi, clubul Petrolul, și atunci cred că e cea mai bună discuție. Să discutăm că acest om a adus plusul de care clubul avea nevoie. Câți bani a băgat, să zicem, până acum, așa, grosul mod, a băgat un milion? Peste un milion. Da, peste. Și dacă ar vrea să plece la un moment dat, va trebui să-i dați milionul. Nu vreau să discutăm de să pleca, că nu se pune problema. Nu există așa. Nu se pune problema în momentul ăsta. Nu există discuție. Dar s-ar putea supăra? Bine, ca orice om. Ca orice om să mai supără. Orice om. Nu? Că într-o familie există și chestii și certuri, de genul ăsta. Și da, bine. Fără nu se poate. Mă depinde și familia, dacă e familie. Da. Că dacă e familie, depășește. Cu siguranță. Adevărată. Cu siguranță. Dacă nu e familia adevărată și începe râca stânga, râca dreapta, hâț, bă, sus, jos, să farmă. Legat de acest lucru aș vrea să punctez. În acest cantonament și în această perioadă de când Marian a venit lângă noi, lucrurile au evoluat foarte bine și nu au existat aceste frecușuri, ca să spun așa. Care erau inerente.
Da, da, cu siguranță. Fiecare om are personalitatea lui și vrea să se impună, să-și impună strategia. Un cantonament, băieții, nu au avut nici măcar un conflict, ceea ce știm, să stai 21 de zile n-ai fără cum, să ai niciun conflict. Greu, e da, foarte greu. Ca sportiv. N-am avut niciun... Mai ieșea o bătaie, mai ieșea da, un scuipat. Da, da, da. N-a nu existat altfel. Bine, mai era și Tamaș. Da, nu numai, și în spate, mai în timp. Așa. Deci nu a existat așa ceva la club și asta denotă cum caracterul. Cum se rezolvat? Spune-mi cum o rezolvă din gură? Păi nu, am discutat foarte cum? Mult, discutăm cu jucătorii, discutăm cu ei, vorbim. Dar avem cum comunicare. Vorbim? Vorbiți, dar vă strângeți da, la un așa cum și stau și cu dumneavoastră la emisiune, așa am stat și acolo în locația în care am stat, pe o terasă, o discuție, la un pahar de apă, la o chestie, discutam și avem de făcut. Și înțelegeau, da? Da, da, da. Spun problemele, noi ascultăm, încercăm să le rezolvăm. Problema cea mai grea care a fost? Nu a fost probleme grele. Problemele sunt cele fotbalistice, de cu care ne confruntăm zi de zi. Nu au fost probleme mari. Bă, a zis vreunul, uite, dacă mergem 1-6, ne dați și nouă. Au sigur, au bonus pentru play-off. Deci nu... Va deci fi astea stipulat, sunt gata, vorbite, stipulat, aranjate, bătute în cuie. Exact, mai trebuiesc semnate de ei în această săptămână. Da. Zim cum vezi, ne apropiem de finalul emisiunii. Spune-mi, te rog, cum vezi noua ediție de campionat? Eu, dacă mi-este permis, o văd ca pe o ediție cu nenumărate meciuri egale. Sincer, nu ale lui Petru. Astăzi, o văd cu multe surprize. Așa o văd eu, ca și rezultate. Și cu siguranță mai frumoasă din punct de vedere al spectatorilor. Adică, Galațiu, stadionul plin, Dinamo, stadionul plin, Iașu. Cu siguranță va fi un spectacol și televiziunile vor avea de câștigat și spectatorii. Odată cu ele și cluburile. Și cluburile, da. Pentru că aici sunt banii, aici sunt plăcerile de fiecare săptămână. Mulți oameni care se pregătesc și mai fac un apel. Haide să vedem și noi Petrolul. Hai să vedem și noi 3 victorii consecutive. Ce ziceți? Că se poate, nu se poate? 9 puncte de un start? A zice că merge. Păi ce ziceți că faceți cu Clujul? Ne dorim să câștigăm. Ne dorim să câștigăm. De asta suntem absolut sătui. Ne dorim să câștigăm. E clară treaba. Doar Dumnezeu poate spune ce se va întâmpla de astăzi. Nu știe. Noi ne dorim, ei își doresc. Nu te-am întrebat de Marian Cuza, l-am lăsat la sfârșit. Ce face Marian? Se va alătura echipei probabil în această săptămână și îl așteptăm să revină. Mai trebuie să mai stăm un pic. Cu siguranță. Are adică sprijin. Probabil că să-l vedeți într-o lună, să zicem. Că într-o lună la antrenamente chiar cu echipa normal, dar îl sprijinim și suntem alături de el. Aceasta a fost emisiunea de astăzi, estimații telespectatori. Vreau să vă mulțumesc pentru prima ediție a Time Out-ului și să-i mulțumesc lui Claudiu pentru că, ca de fiecare dată, a răspuns pozitiv chemării noastre. O să vă dau întâlnire săptămâna viitoare, când o să încerc să-l aduc și pe antrenorul principal al echipei. Nici nu vreți să știți ce o să vă spună Florin, pentru că a trecut de la agonie la extaz, acolo în cantonament, era supărat, era trist, era bucuros, era jovial, stătea și zâmbea și la un moment dat iară se întuneca la față. Extrem de expresiv, un băiat care merită toată încrederea și iubirea celor care iubesc Petrolul și celor care vă dau întâlnire duminică de la 18:30 pe stadionul Ilie Oană. Nici nu știți ce pierdeți dacă nu vă luați abonament pentru anul acesta, pentru că iată prețul abonamentelor a scăzut. Puteți veni la meciul și beneficia de toate facilitățile create de clubul care se pregătește pentru un centenar deosebit. Seară bună, mulțumesc încă o dată, Claudiu. La revedere!